Bună tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi am revenit cu un nou clip și este un unboxing de la Avon al campaniei 2. Am și produse din campania 1, fiindcă știți că în campania 1 nu mi-au venit toate produsele, fiindcă nu au fost în stoc. Așa că haideți să vă arăt comanda campaniei 1. Am acest parfum look pentru mine. Haideți să vi-l și arăt. Așa arată. O sticluță foarte drăguță. Al doilea parfumel este acesta Persivo Oasis. Așa arată. Și este roz. Și ce mai am din campania 1 mai am și acest gel de duș pentru el. Este o variantă nouă de 500 de ml. Din setul meu am și apa de toaletă și deodorantul spray. Acum sunt produse doar din campania 2. Eu mi-am comandat acest gel de duș de 500 de ml cu aromă de ciocolată neagră. Miroase foarte, foarte bine și arată foarte bine. Mi-am comandat și acest set. De fapt nu erau la set. Această cremă cu magnolie de 100 de ml și acest balsam de buze tot cu magnolie. Sunt noi, vor apărea în catalogul campaniei 3. Mi-am comandat și masca de față și loțiune de corp Planet Spa cu extract de aur. Tot eu mi-am comandat setul Viva la Vita. Este un parfum nou. Așa arată. Are o sticluță foarte specială și parfumul este roz. Loțiunea de corp a venit la set și cu deodorantul spray. Pe comandă am avut această pilă de călcâie. Tot pe comandă am avut un spumant de baie cu orhidee și smeură de 250 de ml. Tot pe comandă am avut aceste perle iluminatoare Avon True Color. La set am avut acest set pe comandă, da, pe comandă este cu eyeliner și rimel, nuanță black, și eu mi-am comandat acest corector în nuanța light. În colet am mai găsit broșura campaniei 3 și 4, catalogul campaniei 4, abia aștept să-l răsfoiesc, fiindcă sunt sigură că sunt foarte multe oferte. My Avon Magazine în campania 3, ofertele pentru reprezentanți și factura. Cam acesta a fost clipul. Nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut clipul. Pa!